tutor cu inteligență artificială tocmai a primit 80 de milioane de dolari pentru a personaliza învățarea pentru milioane de elevi. Imaginează-ți un tutor personal, 24/7 în buzunarul tău. Acesta este TutorBot. Au încheiat o rundă Series B de 80 de milioane. Misiunea lor, să facă învățarea la fel de unică precum amprenta ta. Cum funcționează? Spui lui TutorBot ce ai nevoie, matematică, limbi, programare. Îți evaluează punctele tari și lacunele în secunde. Creează lecții scurte doar pentru tine. Te testează până dominezi fiecare concept. Cu 80 de milioane vor trece de la 100.000 de utilizatori la 5 milioane anul acesta. Școli, educație acasă, schimbători de carieră, toți se conectează. Imaginează-ți, este ora 19, ești blocat la o problemă de calcul. În loc să derulezi pe social media, deschizi TutorBot, detectează greșeala în timp real, îți oferă un mini video explicativ, apoi un quiz și reușești înainte de culcare. Funcționalități cheie, ritm adaptiv care se potrivește ție, tablou de progres pentru părinți sau profesori, recompense gamificate care te motivează. Nu este doar o aplicație, este o revoluție a învățării, pentru că cea mai bună educație este cea construită în jurul tău. Nivelul următor al creierului tău deblocat. Ești gata să începi?